Ce mai am aici? Blinguri și Star Drops. Yay! Ai cum așa ceva, bro? E moment epic. 222.222, bro, la gold? Nu cred că a mai reușit să facă cineva performanța asta. Nu cred, bro, nu cred. Ce trebuie să fac eu ca să nu mai iau gold, să nu mai... Dă-te mort, dă-te mort. Bă, du-te! Doamne, ce proști, Doamne, cât de proști sunt copiii ăștia. Bravo, Robertică. Mă, frate, mă, frate, da-mă pas odată! Mulțumesc pentru hitul pe care l-ai dat, l-ai nenorocit. L-ai nenorocit, brother, l-ai nenorocit. L-ai nenorocit, brother, e pișama și nemzul tău. Și nemzul emzulor vieților și sorților. Pe joci Ems, ia joacă Lili! Joci Ems tu joci la tactică. Și iau eu Ricu. N-ai cu. Ce are la ulta Da? ce are ulta. Și 60%. Valiu mare. Era ceva să... Mamă, deci nu se poate așa ceva cu aia, deci nu se poate așa ceva. Bă, să bea. Doamne, ce game-ul, Ruțule mari ce rasa ta război. Doamne, ferească-mă Dumnezeu, ce game-ul, cu aia, ce game. I-a făcut cu Byron tactica, cu heal, putu-ți morții mătii să-ți. A, bă, dă-te morții tăi, dar cât dai hit-ul ăla, ești nebun? A, bă, că a rupt copilașul ăla, să moară copiii lui de n-am rupt, a rupt copilul ăla. Vede, cum poți să dai atâta, ești nebun? Cum poți să dai așa, bă, în halul ăla, nu? Da-o, bă, naiba de treabă, bă! N-am avut hit și mi s-a dat cu autoimul, nu înțeleg, bro, nu înțeleg! Nu înțeleg, chiar nu pot să înțeleg! Unde intră? Unde intri, șefule? Ah, ne-am dus. Unde intri, tată, cu maxul ăla? Tensai? Mă, Timi oficial. Timi oficial. El e mafia siciliană. Dacă vezi. N-am ce să fac. N-am ce să fac, că nu mai joc. Râde lumea de noi, ești nebun, râdești cu curul. Bravo. Da-o, bă, naiba! Matei, bășinosul el! Du-te, vărule! Lasă-ne! Du-te în bășini să te dau! Du-te, bă! Mamă, ce 1300 trofee are omul meu. Am intrat și în trofee mari.
662 intra Matei. Matei, tu intri 662 de trofei și nu faci nimic, nu mici nimic. Cum e posibil să intri trofee mari? Ai un două. Bă, măcar am apucat. Cred că ajunge până acolo, sper. Bravo, Crow! Bravo! Te-ai dat botul ție! Ai murit! Gata, te-ai plictisit de joacă. Te-ai plictisit. Bă, ce să iei, bă, să joci tu? Să faci tu tactică cu ceac când ăștia sunt ioc de proști. Ce tactică să abordezi tu să faci cu ăștia? Că n-ai...